Digital skills are one of the keys to a bright future. This is something that we strongly believe in, and this year the UiPath Foundation has managed to bring them to the kids at the U&I summer camp. During this summer, over 150 children in underserved communities had the chance to place another brick at their foundation for a solid future. The workshops were well thought out to accommodate the children's current knowledge base and age group, and of course, to keep them engaged and make them curious about technology and what it can do. To that end, we structured the learning experience in two parts. The first one, discussions and gamified learning, and the second one, a hands-on automation development experience. At the end of the activities, they discovered what algorithms are, came up with algorithm and automations examples, and even built one of their own. They automated a task involving UI automation with UiPath Studio X, a low-code tool generating unique unicorn names. And then they even had the chance to see how different automations can work together, as we used the results of their work in another automation we had already prepared. This resulted in a surprise for them, a participation certificate they each took home with them, all in just a minute and with no hands. It was refreshing to see their reactions. Some were amazed at how a robot can do what they told it to do. Some were intrigued, and of course, all of them were very proud of themselves because they managed to complete a task completely unknown to them before. Everything was priceless. And of course, the laughs and fun that we had together during the games. It brings us amazing satisfaction to have opened up this world of possibilities for them and to see their faces light up. Cursul de emoții e un curs în care vrem să-i familiarizăm pe copii un pic mai mult cu subiectul acesta al emoțiilor. E un curs în care ne uităm un pic la a ne diversifica partea de vocabular de emoții, a înțelege de ce simțim anumite emoții și ce semnale ne dă corpul. Ne uităm un pic și la partea asta de creier și cum funcționează, pentru că de multe ori ei au reacții foarte impulsive sau emoții foarte puternice pe care nu știu cum să le apuce sau de unde vin. Așa că ne uităm la ce înseamnă să fim în siguranță sau să fim în nesiguranță, când ne simțim în pericol și care sunt reacțiile pe care le avem atunci când ne simțim în pericol. Vorbim despre fugă, luptă și îngheț. Fiecare copil reușește să identifice care e reacția cea mai des întâlnită pe care o are atunci când se simte în pericol, indiferent că e un pericol real sau nu. Iar în a doua parte de curs ne ducem, după ce am înțeles bucata asta, în zona de strategii și resurse. Ce pot eu să fac când vine o emoție foarte puternică peste mine și preia controlul și mai ales care sunt resursele pe care le am în jurul meu, pe care pot să le folosesc pentru a preîntâmpina o reacție impulsivă pe care aș putea să o am într-un anumit moment. Fiecare copil lucrează în echipe cu cineva pentru a, de exemplu, a identifica o scală a emoțiilor în funcție de intensitatea pe care eu o simt, iar mai apoi fiecare își ia timpul lui pentru a lucra individual pe strategii de resurse pe care le poate folosi în viața reală în funcție de ce situație au ei. Ce ne propunem în atelierul ăsta este chiar să le fie folos în viața lor de zi cu zi și cu problemele pe care le au, pentru că sunt multe și conflictele pe care le au, nu neapărat niște situații imaginate de mine, așa că ei au spațiu în care se gândesc la niște momente care sunt dificile pentru ei, niște situații în care nu au neapărat o strategie și atunci în cadrul atelierului reușesc să identifice strategii, cel puțin 3, pe care le pot folosi în diversele momente. Chiar dacă nu ar apare ca activitate sportivă, ne-am propus să învățăm sau să dezvoltăm în continuare abilitățile astea interumane, adică copiii exersează să lucreze în echipă, să gestioneze emoțiile, conflicte care pot apărea, spre exemplu, la jocul de fotbal, pe lângă regulile clasice. Am adus și noi variante ale lui, spre exemplu, pe lângă cartonașul galben și roșu, am băgat și un cartonaș verde, prin care încurajăm inițiativele bune sau atunci când ei se încurajează unii pe alții. Și totodată am mizat pe faptul că ei sunt o singură echipă, chiar dacă joacă la două părți, unii împotriva celorlalți, și inclusiv cei care nu vor să se bage la fotbal, stau pe bară și fac galerie pentru aceeași singură echipă. O parte din program presupune mai degrabă fotbal, fiindcă e foarte cerut de participanți, dar toată curtea e plină cu alte jocuri, diversele jocuri, unde poate în grupul mic nu își propun cu toții hai să jucăm șah. Ok, ce fac? Hai că chem pe cineva de la altă grupă sau mai apare alt doritor și atunci se formează conexiunile între ei. Feedback-ul pe care l-am primit a fost pe de-o parte bun, datorită faptului că am jucat foarte mult fotbal.
Și în același timp s-au mai bucurat de faptul că a fost diferit față de cum fac ei lucrurile acasă, pentru că n-am inventat neapărat jocuri noi, dar și ce au jucat aici și știau deja, au avut ocazia să joace altfel sau să pună accentul pe alte lucruri decât de obicei. S-au format prietenii sau chiar frați care au jucat împreună sau în echipe diferite în diverse jocuri zilele astea, au ajuns să aibă o relație mai bună la final, să ne mulțumească, să ne spună că băi, mersi foarte mult, uite, mă înțeleg mai bine cu tare, fiindcă am jucat chestia asta împreună. Cred că sportul poate ajuta pe copii, pe de-o parte, să ducă o viață echilibrată, adică e bine că au ocazia să facă mișcarea asta și totodată cred că au foarte multă energie în ei, pe care e bine să o canalizeze într-un mediu din ăsta controlat, dar și distractiv în același timp. Adică decât să fii învățat despre, nu știu, cum e să lucrezi în echipă stând într-o bancă sau pe un scaun și privind la o tablă sau prezentare, așa putem să facem asta în timp ce ne mișcăm și cred că e diferit și mai atractiv pentru ei. Practic, în cadrul atelierului de construire a unui oraș, principalele obiective sunt cooperarea și creativitatea. Ca să le și detaliem puțin, pe partea de creativitate, noi le oferim copiilor șansa de a construi un oraș perfect funcțional și câteodată pot spune sincer că am rămas surprins de ideile pe care aceștia le-au avut de-a lungul atelierelor pe care le-am avut în cursul celor 2 tabere. Iar pe partea de cooperare, noi cumva i-am împărțit în 5 echipe, fiecare echipă a avut câte o zonă, zona de poliție și pompieri, zona de spital, zona de primărie, zona de gară și zona de școală. Cumva cele 5 cartiere, în final, dădeau un oraș mare. Pentru ei a fost o provocare să lucreze mai întâi în echipele mici din care făceau parte pentru a crea fiecare cartier în parte, iar ulterior provocarea cea mai mare a fost să unească orașul și să creeze un oraș perfect funcțional. Pentru că fiecare instituție fără cealaltă nu ar avea niciun sens dacă nu ar fi toate împreună să cumuleze fiecare cu puterea ei. Am venit în tabără cu multe tobe africane, djembe și cu un set de baterie pentru copii, bineînțeles, ca să facem ritmuri interactive. La început le-am prezentat tobele, apoi le-am împărțit tobele, i-am învățat ritmuri, la sfârșit de tot ei au făcut solo la baterie. A fost și cu distracție, a fost și cu multă învățare, au fost copii cu minți, zic eu, organizați, ne-am distrat, dar am rămas și cu învățare. Eu le dăruiesc energie, lor le place și îmi dăruiesc și ei și până la urmă plec tot încărcat de energie.